Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Recentele declarații ale familiei Slatircoglu au zguduit din temelii o poveste care părea îngropată, dar care nu a încetat niciodată să bată în imaginarul colectiv. Ne-a provocat multă durere, au spus bătrânii clanului, referindu-se la Khalil Ibrahim, cu o forță care nu a lăsat loc de interpretări blânde. Aceste cuvinte, încărcate de resentimente și dezamăgire, nu numai că au redeschis răni vechi, dar au stârnit și dezbateri pe rețelele de socializare. În ce măsură poate o relație să lase cicatrici atât de adânci asupra unui întreg mediu familial? Ceea ce a fost cel mai surprinzător a fost tăcerea lui Khalil Ibrahim în fața acestor declarații. O tăcere care, departe de a fi liniștitoare, a devenit un ecou al tuturor întrebărilor care au rămas fără răspuns. Unii au interpretat această atitudine ca maturitate și eleganță, alții ca o încercare de a nu alimenta un conflict care are deja prea multe fantome. Dar în lumea divertismentului, chiar și tăcerea vorbește de la sine, iar în acest caz, a făcut-o tare. Se știa de mult timp că familia Slatircoglu dezaproba relația ei cu Khalil Ibrahim. Deși nu au vorbit niciodată deschis în perioada cea mai vizibilă a cuplului, tensiunile au fost un zvon constant în culise. Priviri reci, comentarii mormăite și absențe semnificative de la evenimente importante au fost indiciile unei neînțelegeri care acum prinde contur în cuvinte directe. Trecutul a revenit, de data aceasta în gura celor care l-au trăit direct. Speculațiile s-au multiplicat curând. Chiar a fost familia cea care a insistat să pună capăt poveștii? A existat un punct de cotitură în care dragostea nu a mai putut rezista forței legăturilor de sânge? Acestea sunt întrebări care, deși nimeni nu răspunde deschis, rezonează puternic în fiecare colț al universului fanilor. Pentru că în spatele fiecărei despărțiri există versiuni contradictorii, adevăruri parțiale și răni care rămân deschise. Rețelele de socializare au fost divizate ca niciodată. Pe de o parte, urmăritorii lui Khalil Ibrahim, indignați de ceea ce consideră un atac gratuit și tardiv. Pe de altă parte, cei care cred cuvintele familiei lui Slatircoglu reflectă o durere redusă la tăcere ani de zile. Ruptura s-a adâncit, alimentată de postări vechi, gesturi uitate și fraze care astăzi capătă noi înțelesuri. Ceea ce părea o poveste închisă a devenit din nou un câmp de luptă. Khalil Ibrahim, fidel stilului său rezervat, nu a făcut niciun comentariu public. Dar absența s-a ridicat și semne de întrebare. Unii cred că tace din respect, alții susțin că nu vrea să evidențieze un conflict pe care îl consideră parte a trecutului. Totuși, există și cei care cred că tăcerea ei este un semn de vinovăție. Adevărul, ca întotdeauna, este ascuns printre rânduri, iar în această poveste, nimeni nu pare să-l înțeleagă pe deplin. Nici Slatircoglu nu a intervenit direct. Postările ei recente, marcate de o anumită introspecție, au fost interpretate de unii ca o încercare de a sta deoparte. Dar este imposibil de negat că momentul în care familia ei a ales să vorbească nu a fost întâmplător. Chiar când actrița părea să închidă un ciclu, rădăcinile familiale i-au amintit că există capitole care nu se scriu singure. Există dureri comune și există iubiri care nu au fost niciodată acceptate. Expresia ne-a provocat atât de multă durere a fost repetată de toate instituțiile media, ca și cum ar fi fost o mantră imposibil de ignorat. Și, deși nu au fost oferite detalii concrete, acea propoziție a fost suficientă pentru a reaprinde zvonurile. Ce fel de răni a lăsat Khalil Ibrahim în apropiații lui Slatircoglu? A fost o trădare, o dezamăgire sau pur și simplu o incompatibilitate imposibil de rezolvat? În inimile fanilor, impactul a fost dublu. Pentru că retrăirea poveștii dintre Slatircoglu și Khalil Ibrahim este retrăirea unei fantezii care a transcendat ecranul.
Mulți visau la o relație eternă între cei doi, alimentată de chimie, tandrețe și momente împărtășite în fața camerelor de filmat. Astăzi, se confruntă cu realitatea unei iubiri care, aparent, nu numai că nu a reușit să înflorească, dar a lăsat rupturi adânci pe toate fronturile. Paginile revistelor de celebrități au fost pline de noi teorii. Unii editorialiști susțin că familia lui Slatircoglu și-a rupt tăcerea doar pentru a-și proteja imaginea. Alții, mai romantici, cred că au făcut-o din dragoste pentru fiica lor, care încă suportă consecințele unei relații toxice. În mijlocul tuturor analizelor, singura certitudine este că declarațiile au readus la viață un trecut care părea latent. Contextul contează și el. În vremuri în care relațiile dintre vedete sunt trăite aproape în timp real datorită rețelelor de socializare, orice cuvânt poate declanșa un uragan. Familia lui Slatircoglu, până acum precaută și în umbră, a decis să vorbească. Și vocea lor a rezonat. Pentru că atunci când cei care cunosc pe cineva de la naștere spun că a suferit din dragoste, este dificil să ignori. Cei mai apropiați de Halil Ibrahim îl asigură că este rănit de declarații, dar că nu vrea să intre într-un război al zvonurilor. Potrivit lor, actorul preferă să-și păstreze demnitatea în locul scandalului. Dar este inevitabil să ne întrebăm dacă nu cumva există și o urmă de regret în tăcerea sa. Putem merge mai departe când amintirile sunt încă subiecte de conversație? Între timp, unii fani se agață de ideea unei reconcilieri imposibile. Alții pur și simplu cer respect de ambele părți. Pentru că, dacă această poveste a clarificat ceva, este că dragostea, atunci când este amestecată cu faima, devine o operă colectivă. Toată lumea are o opinie, toată lumea interpretează și, adesea, cei care au trăit-o ajung să fie cei mai puțin ascultați. Zvonurile despre presiunea familială au fost frecvente în alte cupluri celebre, dar în acest caz, narațiunea capătă forță din coerența poveștii. Încă de la început, distanța dintre cercul apropiat al lui Halil Ibrahim și Slatircoglu a fost evidentă. Fotografiile împreună, comentariile de susținere și gesturile de integrare lipseau. Astăzi, acel gol are sens datorită declarațiilor recente. Deși nu mai sunt împreună, povestea lui Halil Ibrahim și a lui Slatircoglu trăiește în inconștientul colectiv. Ca acele iubiri care nu mor niciodată cu adevărat pentru că au lăsat întrebări fără răspuns și, probabil, nu vom ști niciodată întregul adevăr. Dar fiecare cuvânt, fiecare tăcere, fiecare gest va continua să alimenteze mitul. Pentru că atunci când dragostea desparte familii, nimic nu mai este la fel. Pascali